Reels-urile au dat șanse egale pentru toată lumea de a deveni vizibili și cunoscuți pe rețelele de socializare. Ești de acord cu asta? Da, sunt de acord 100%, fiindcă Reels-urile și TikTok-urile sunt instrumente care au fost subestimate foarte mult timp în urmă și eu tot o subestimam, nu înțelegem care este legătura cauză-efect. Dar cel instrument în care oamenii au văzut potențial, acum sunt oameni și influenceri, chiar poți zici, care au audiență de 100, 200, 300 de mii de oameni care urmăresc. Unica diferență acum de influenceri și oamenii care abia încep să utilizeze acest tip de instrument pentru promovarea sa gratuită este că influencerii au o bază de oameni care deja sunt urmăriți de către cineva și ei nu depind așa de tare de algoritmi. De aia, cei care acum utilizează Reels-urile ca promovare gratuită sunt oamenii extrem de puternici, fiindcă concurența este extrem de mare și trebuie să știi cum să te promovezi, ce conținut să creezi și cum să atragi atenția ca să stârnești interesul. Dar despre asta vorbesc mai multe în comunitatea mea închisă, în care oricine poate să aibă acces gratuit, doar scriind în comentarii cuvântul strategie.